Stai la pe spate și ține piciorul peste mine. Așa. Așa e bine, mie. Ești bine? Da. Ce voie să zic ție? Nu știu, spune și mie. Nu, eu nu vreau să zic nimic important. Vreau doar să ne bucurăm de clipile astea petrecute aici, să ne cunoaștem mai bine. Care a fost cel mai fericit moment din viața ta? În primul rând, când am aflat că am luat cea mai mare notă din clasă la BAC, după când am intrat la facultate. În privința băieților, nu am avut niciun moment de fericire. Tu nu mă crezi, nu? Că sunt foarte dezamăgită de băieții ăștia din ziua de azi. Nu sunt, mă, pe treaba lor. Sunt niște nenorociți. Am preferat să stau singură și gata, să-i las. Și acum sper să fiu fericită. Bine, ești cel mai trist? La multă. Eram foarte atașată de bunica mea, pentru că mama cu părinții lui tata au avut o viață nașpa. Și ne-am tot mutat așa dintr-o casă în alta. Oarecum ne asemănă și la poveste. Și lui mama i-a murit un copil. Da, avea 7 luni. Și tata aia a fost cel care a tras mereu așa cu noi. Da, uite, sora mea n-a fost așa ambițioasă și sora mea are 10 clase. E greu. Pentru că ea a fost mai rebel așa. Te vrei aici cu minte? Ce bine am imerit. Și mi-a plăcut. Ești cu minte? Chiar sunt. Adică n-ai înșelat niciodată? Să înșel, da. Fiind într-o relație serioasă, adică, nu, și nici dacă eram în Dala așa pasagere, adică dacă vorbeam când cu în Dala, un băiat pe Facebook sau așa, nu cred că era înșelat chestia aia, dacă îi răspundeam unuia care îmi trimitea mesaj. Uite, pe mine m-a deranjat din prima, când ai zis că tu ai înșelat în relație de pasagere. Ți-am zis, ce ai făcut? Cum adică, știi? Zis, cum adică? Da, te-am făcut odată, mai lasă-mă. Nu, mai lasă-mă să mi se vindece și mie. Hai încă. Stai cu mintea acum. Și acum, dacă am fi noi împreună, ei mi-a răspundut ăla? Nici după 2 ani când te plictisești de mine și... Ai, mă plictisesc. Nu te plictisești? Sigur, sigur. Nu, că știu că ești un bărbat care este esențial pentru mine. Esențial, foarte frumos ai zis. Dar ce vrei de la viață? Să fiu fericită. Și cum? Cum ești fericită? Alături de tine. Sunt sigură că tu mă vei face fericită. Vom fi amândoi fericiți, nu te fac doar pe tine. Da. Pentru că eu când iubesc, eu iubesc. Nu mă uit după alte femei. De asta reușesc să fiu fidel, sunt loial. Vrem să fim doar noi doi și atât. Mă duce acolo? Și mama și tata. În moarte mergem. Da, discuții, discuții de cunoaștere. Ce faceți? Cum sunteți? Foarte bine. De la o zi la alta, mult mai bine. Când dați un răspuns? Suntem un cuplu. Sunteți un cuplu? Da. Bravo! Aplauze, vă rog! Gata!